Salut! Astăzi vom vorbi despre legi de compoziție. Să începem cu definiția. Fie G o mulțime nevidă și o lege, să o notăm cerculeț. Legea cerculeț se numește lege de compoziție pe G, pe mulțimea G, dacă X compus cu Y aparțin mulțimii G pentru orice X și Y din G. Asta înseamnă că G este parte stabilă în raport cu legea cerculeț. Să scriem acum proprietățile unei legi de compoziție. Și începem cu 1. Legea cerculeț este comutativă dacă X compus cu Y este egal cu Y compus cu X pentru orice X și Y aparțin lui G. A doua proprietate, legea noastră cerculeț este asociativă dacă X compus cu Y compus cu Z este egal cu X compus cu Y compus cu Z. Pentru orice X, Y, Z aparțin G. 3. Legea cerculeț admite element neutru dacă există E aparțin G, astfel încât X compus cu E este egal cu E compus cu X este egal cu X pentru orice X aparține G. 4. Legea cerculeț este simetrizabilă dacă există X' aparțin lui G, astfel încât X' compus cu X este egal cu X compus cu X' este egal cu E pentru orice X aparține lui G. Vă propun acum un exercițiu pe care o să-l rezolvăm împreună. Și spune așa: pe R, pe mulțimea numerelor reale, definim legea cerculeț prin X compus cu Y egal cu X plus Y minus 3. La punctul A ne cere să calculăm minus 2 compus cu 4. La B demonstrați că această lege este comutativă, iar la C vom avea de demonstrat că legea cerculeț este asociativă. Așadar să începem cu punctul A. Scriem soluție. Minus 2 compus cu 4. Păi, în loc de X
vom scrie minus 2 și în loc de y vom scrie 4. Adică este egal cu minus 2 plus 4 minus 3. Egal mai departe. Minus 2 plus 4 ne dă 2. Minus 3. Care este egal cu minus 1. La punctul B avem de demonstrat că această lege este comutativă. Ce înseamnă că legea este comutativă? Adică x compus cu y este egal cu y compus cu x. Scriem ce înseamnă x compus cu y. Deci va fi x plus y minus 3 este egal cu y compus cu x acum. Avem y plus x minus 3. Trecem tot ce avem în dreapta în partea stângă. X plus y minus 3 minus y minus x plus 3 și ne rămâne 0. X cu minus x se reduc, plus y cu minus y se reduc, minus 3 cu plus 3 se reduc. Deci ne rămâne că 0 este egal cu 0. Ceea ce este adevărat. Și în final, punctul C ne cere să demonstrăm că legea cerculeț este asociativă. Am spus că o lege este asociativă dacă x compus cu y compus cu z este egal cu x compus cu y compus cu z. Să scriem acum ce înseamnă x compus cu y compus cu z. Păi este egal cu x plus y minus 3 totul compus cu z. Să notăm paranteza cu un a, de exemplu. Deci vom avea a compus cu z, care este egal cu a plus z minus 3. Înlocuim acum pe a cu x plus y minus 3 plus z minus 3. Adică este egal cu x plus y plus z minus 6. X compus cu y compus cu z va fi egal cu x compus cu... Acum vom avea y plus z minus 3. Notăm paranteza aceasta cu un a. Deci e egal cu x compus cu a. Care va fi egal mai departe cu x plus a minus 3. Înlocuim acum ce înseamnă a, adică x plus y plus z minus 3 și un minus 3 care ne-a rămas. Egal mai departe cu x plus y plus z minus 6. După cum vedeți și în prima și în a doua, ne-a dat același rezultat. Deci, legea cerculeț este asociativă. Vă las acum pe voi să rezolvați următorul exercițiu și vă reamintesc că rezolvarea lui o găsiți pe pagina de Facebook Academia Meditații, dar și multe alte exerciții. Vă urez numai bine și spor la învățat!